momentul acela când stai lângă o motocicletă de 250 de kilograme și te întrebi oare cum o dau de pe cric dacă nici măcar nu ajung bine cu picioarele pe pământ? Ei bine, 2024 a fost anul care m-a învățat că orice e posibil. De la CRF-ul pe care mă speriam să mă urc până la Africa Twin și F900 GS, anul acesta a fost o călătorie de la frică la dobândirea încrederii. Hai să-ți povestesc. 2024 a fost cel mai imprevizibil an din viața mea. Dacă ar fi să-l descriu într-o singură frază, aș spune: fii pregătită pentru tot ceea ce n-ai crezut că o să faci vreodată. De la testarea unor motociclete noi nouțe până la experiența de la EICMA, am avut parte de un roller coaster emoțional. Am intrat în acest an ferm convinsă că doar sportivele mi se potrivesc, dar experiențele de pe drum și modelele testate mi-au schimbat complet perspectiva. Anul acesta mi-a demonstrat că limitele sunt doar în capul nostru. Ceea ce credeam că e imposibil, să mă urc pe motociclete înalte, să merg cu un scooter, să controlez cât de cât modele mai masive, după părerea mea, a devenit realitate. Și asta pentru că de fiecare dată am ales să nu mă opresc de la o mică sperietură sau vreo temere pe care am avut-o în trecut. În loc să rămân la ceea ce știam deja, am încercat să fac ceva diferit. Așa că hai să vorbim despre motocicletele care mi-au făcut anul memorabil. Prima motocicletă testată anul acesta a fost Triumph Speed 400. Să fiu sinceră, venind după Ninja-ul meu, m-a șocat puțin la început. Era un roadster, o motocicletă complet diferită de ceea ce cunoșteam eu și, sincer, nici măcar nu știam acest tip de motor până să dau de ea. Prima reacție a fost: asta nu-i de mine, ceva nu-mi place. Dar după jumătate de oră mi-am dat seama că problema era în capul meu. Speed 400 mi-a demonstrat că motocicletele trebuie să fie plăcute. E incredibil de agilă, șaua e ca o pernuță moale, iar în oraș se simte perfect. Dacă ești începător și vrei ceva elegant, Speed 400 ar putea fi răspunsul. Nu contează că nu are viteza unui super sport, important e cum te simți tu pe ea. După Speed 400 am ridicat un pic ștacheta și am ajuns la Triumph Speed 900 și wow, ce diferență! Designul elegant, puterea echilibrată și ușurința de manevrare au făcut-o să se simtă ca o motocicletă specială. E genul de motocicletă pe care o scoți la evenimente precum Distinguished Gentleman's Ride sau când vrei să te simți classy, sassy and a bit badassy. Am avut și un moment memorabil cu Speedul de 900 la DGR. Motocicleta a atras toate privirile, poate pentru că era Speedul, poate pentru că eram eu pe Speed. Rămâne un mister, dar ceea ce mi-a rămas în minte e cum m-am simțit. E ca și cum eram făcută să fiu acolo, așa că e motocicleta care te învață să apreciezi eleganța. Îmi aduc aminte că îmi tot zicea tata când a aflat că mi-am luat motocicletă că nu am pic de instinct de conservare. Ei, la cum mergeam, clar nu avea. What do you want to be when you grow up? Dacă există o motocicletă care m-a făcut să-mi depășesc toate fricile și toate fobiile de motociclete înalte, aceasta a fost Honda CRF 300L Rally. Înălțimea ei părea imposibilă pentru mine la început, dar am învățat să mă urc pe ea, să o controlez cât de cât și efectiv să o iubesc. Momentul în care am reușit să mă urc corect pe ea și să-i dau cricul fără probleme a fost magic pentru mine. CRF-ul e motocicleta care m-a făcut să iubesc aventura și să-mi doresc mai multe aventuri. E perfectă pentru cei care vor să exploreze și să își testeze limitele. Honda SH Mod 125 a fost surpriza anului. Nu am crezut că o să merg vreodată pe un scooter și aveam niște preconcepții foarte clare, dar mi-am schimbat perspectiva. E un scooter mic, dar incredibil de util. Locul de depozitare de sub șa, agilitatea și ușurința cu care te strecori prin trafic cu scooterul fac din SH Mod un must-have pentru oraș. Am avut chiar și un moment amuzant când am luat pe scooter niște role de la o doamnă mai în vârstă, pasionată de parașutism, care voia să dea de moto.
mult mai bună în timpul zilei. O motocicletă care m-a făcut să-mi schimb complet perspectiva este Honda CBR 650R cu e-clutch. La început, e-clutch-ul mi s-a părut ciudat și m-a debusolat complet. Cum adică să nu folosesc ambreiajul? Dar după ce m-am obișnuit cât de cât, m-a cucerit. E incredibil cât de comodă poate fi această tehnologie. Momentul interesant a fost când am trecut de la e-clutch la motocicleta mea cu ambreiaj tradițional și uitam să-l folosesc. Deci, CBR-ul cu e-clutch e perfectă pentru cei care vor o tranziție mai soft către motociclete mai mari și, sincer, e o tehnologie pe care o recomand oricui. Când am ajuns la Honda NX500, mi-am dat seama cât de mult contează să încerci ceva diferit. Am avut chiar un moment amuzant în pădurea Căldărușani când încercam să o dau jos de pe cric pe un pietriș. Era enervant și amuzant în același timp. Până la urmă am reușit, dar NX-ul m-a surprins, este versatilă, ușor de controlat și incredibil de confortabilă. Ce mi-a plăcut cel mai mult? Faptul că m-a făcut să apreciez motocicletele care pot face cam de toate. Poți să o iei în oraș, poți să faci ture lungi sau chiar puțin off-road. E motocicleta ideală pentru cineva care vrea să încerce mai multe stiluri. Honda Hornet 750 a fost motocicleta care mi-a încheiat vara în forță. Accelerația promptă și agilitatea din oraș m-au cucerit. Chiar dacă nu am avut-o mai mult de câteva zile, fiecare ieșire a fost o bucurie pentru mine. Hornetul e genul de motocicletă care îți pune un zâmbet pe față și asta pentru că e rapidă, dar nu te intimidează și dacă îi adaugi un parbriz poți să o folosești la ture lungi, dar pentru mine a fost ideală pentru traficul din oraș. Experiența de la EICMA a fost cireașa de pe tort anul acesta. Încă de la intrare, vibe-ul m-a copleșit. Eram înconjurată de motociclete pe care doar le visam, de standuri imense, pline de modele noi și de oameni care respirau aceeași pasiune ca mine. Fiecare pas pe care îl făceam era ca o plimbare printr-un vis în primele zile. Și mai intens pentru mine a fost să mă aflu printre oameni importanți din industrie și să văd personalități și echipe care au influențat motociclismul așa cum îl știm și astăzi. Simțeam o combinație de bucurie și sindrom al impostorului pentru că la un moment dat mă întrebam dacă chiar merit să fiu acolo. Totuși, fiecare interacțiune, fiecare clipă petrecută printre motociclete alături de oameni pasionați mi-a demonstrat că locul meu este acolo. Standurile m-au lăsat fără cuvinte, Triumph m-a impresionat cu modul în care și-au prezentat motocicletele, iar Honda a adus o energie aparte cu motocicletele care reflectau echilibrul între tradiție și tehnologie modernă. La standul BMW F450 Jazz mi-a atras atenția în mod special. Baby Jazz-ul mi s-a părut o interpretare compactă, dar extrem de bine gândită a spiritului jazz, perfectă pentru cei care vor să înceapă o aventură pe două roți, fără să se intimideze de dimensiuni sau de greutatea unei motociclete mai mari. Momentul cel mai intens a fost la standul BMW când l-am văzut pe Toprak, unul dintre cei mai spectaculoși rideri. Emoția de a fi prin preajma unei legende a motociclismului a fost ceva ce nu pot să descriu ușor. Așa că BMW nu doar că a adus motociclete spectaculoase, dar a și creat un spațiu care era plin de profesionalism și inovație. După ce am fost la standul lor, mi-am dorit să testez și mai multe motociclete din gama lor, pentru că vibe-ul transmis era îndrăznește să visezi și să explorezi. Am învățat atât de multe de la EICMA, nu doar despre motociclete, ci și despre comunitatea din jurul lor. Vibe-ul de acolo a fost ceva unic, era o combinație de pasiune pură, admirație și dorința de a învăța. Chiar și acum când mă gândesc la acele zile, simt aceeași emoție, parcă arde în mine o bucurie care mă motivează să merg mai departe. Așa că pentru mine EICMA nu a fost doar un eveniment, a fost o confirmare că acest drum pe care am ales să merg în paralel cu dinții este unul pe care vreau să continui și dacă ar fi să descriu experiența într-un singur cuvânt, ar fi magic. Africa Twin mi-a arătat ce înseamnă să manevrezi puțin de tot o motocicletă impunătoare. După 2 zile în care m-am chinuit efectiv să o dau jos de pe cric, am reușit în padoc. Și faptul că am reușit să controlez o motocicletă de acest calibru mi se pare că pentru mine e o realizare personală.
Pe de altă parte, BMW F900 GS m-a uimit prin puterea și versabilitatea sa. În 2 ore de test ride am descoperit cât de bine s-a adaptat la asfalt și la liniile de tramvai din București. Am ratat să filmez experiența pentru că nu eram pe fază, dar amintirile au rămas acolo. Ceea ce am învățat anul acesta este că fiecare motocicletă are plusuri și minusuri. Inițial eram convinsă că doar sportivele mi se potrivesc, dar după toate aceste teste mi-am schimbat complet perspectiva. Important e să fie motocicletă și să o poți controla. După aia sigur o să-ți placă. Dacă rămâi încăpățânat la o singură categorie, riști să ratezi multă distracție. Eu credeam că motocicletele înalte nu sunt pentru mine, dar CRF-ul și Africa Twin mi-au demonstrat că fricile sunt doar în capul nostru. Fii deschis la schimbare și încearcă ceva diferit și s-ar putea să descoperi ceva ce nu știai că-ți place. Așa că mulțumesc că ați fost alături de mine anul acesta, asfalt uscat și să ne vedem cu bine în 2025!